Și uite că am ajuns și la poarta doamnei Tatiana Ignat, o mamă cu suflet mare, și această frumoasă surpriză vine din partea scumpului fecior Nelu și a nororii Cristina. Ei sunt departe, nu sunt acasă, dar din suflet doamna Tatiana vă transmit că vă iubesc foarte mult și vă apreciază pentru tot ceea ce faceți pentru ei. Mergem! Bună ziua și bine v-am găsit! Surprize din inimă a venit la ușa dumneavoastră, căci e sărbătoare în calendar. Mă numesc Lucia și aduc surprize din inimă. Astăzi avem o surpriză pentru dumneavoastră și să știți că urmează o întrebare. Vă dați seama din partea cui ar fi această surpriză? Așa? Așa să fie. Haideți să descoperim, dar nu înainte de... Haidem. Deci sunt lacrimi și emoții de bucurie. Deci ați adus pe lume un fecior și o fată, așa știm. Sunteți mamă, sunteți soție, sunteți suflet drag, flor. Această floare este pentru dumneavoastră. O orhidee și un coș cu fructe, la fel este pentru dumneavoastră. Vitamine multe, știți, acum cu COVID-ul ăsta să nu ne prea îmbolnăvim, să le mâncăm și să fim mai puternici. Da. Și desigur, Nelu și cu Cristina au ales niște cuvinte alese pentru dumneavoastră pe care le voi da citire chiar acum. Dragă mamă, toate florile din lume am dori să le adunăm într-un singur buchet și să le aducem ție, mamă, cu un semn de mulțumire pentru că tu ești ființa care ne-a dat viață, ne-a luminat și ne-a educat. Tu ne-ai fost alături și ne ești stâlpul și sprijinul nostru. Un gând bun, un sfat și o vorbă bună mereu le găsim la tine. Vom fi recunoscători Domnului pentru că te-a ales să fii mama noastră. Te iubim și te respectăm foarte mult, scumpa noastră mamă. Felicitări cu sărbătoarea de 8 martie. Scumpa noastră mămicuță, Tatiana. Ce le transmiteți copiilor? Da, și le transmitem. Și sănătoși. Sănătate le doresc multă. Și să vină cât mai repede acasă, cum e doar tare, să cuprind, să-i sărut. Îmi vorbim cu dânsii așa pe internet, dar când mă rog, așa ne tezești. E altfel, așa, îi simți căldura. Vă mulțumesc din suflet. Tot cu sărbătoare de acum. Mulțumesc din suflet. Doar o mamă poate ști ce e dorul de copii măi. Doar o mamă poate ști ce e dorul de copii măi. Zi și noapte o crotește. Of, mamă, tot pentru copii muncește. Ați muncit, i-ați crescut, le-ați dat viață, iar acum, drept răsplată, ei vă transmit din suflet că vă iubesc foarte mult. Mulțumesc frumos lor să ajung la dânsul o voie bună și îi aștept cât mai repede acasă, că mi-e două tare de dânsul. Așa să fie, veniți copii acasă, veniți copiilor acasă, veniți cât mama vă așteaptă, mama este în viață, mama este lângă voi, e cu gândul la voi, vă iubește și a avut emoții foarte mari. Doamna Tatiana, un 8 martie fericit, iar fericirea să nu vă dispară de pe față niciodată. Noi, întreaga noastră echipă, vă aducem cuvinte frumoase și vă lăsăm cu bine. La revedere! Poftiți! Și uite că mai țin în mână aici ceva, doamna Tatiana. Copiii au transmis un mesaj frumos într-un mod deosebit. Haideți împreună să încercăm. Să deschidem așa un short. Sunteți o gospodină, așa. Și o să citim la final după ce vă-l pun. Este un short personalizat. Deci, uite că am adus bucurie pentru doamna Tatiana, pentru gospodina casei, care face cele mai gustoase bucate și așteaptă pe cei mai scumpi copii acasă, aici, la Marcăuți. Deci, pe șorțul dumneavoastră scrie așa: așa de gustos e numai la mama și la bunica. Știm că degrabă o să fiți bunică. Am crescut fecior și fată, sunt cu inima împăcată.
Am crescut fecior și fată, sunt cu inima împăcată. Să fiți sănătoasă, să aveți bucurie de la scumpii copii. Nelule, Cristina, veniți acasă, căci mama vă așteaptă cu cele mai gustoase. Ce le place lor? Ce le place cel mai mult lui Ion? Ce-i place din... Plăsânțele cu brânză, Ia ca așa, rășituri din cioruș de porc, așa. pe marginea piciorului. Și pe marginea câte și un ușor gir, tata, da, uite. Nu ne rămâne decât să vă zicem la revedere și multă sănătate. Mulțumim frumos! Vă da prost chiar ca vă chinuiți cu noi, vă trudiți. Dar am adus frumoase emoții. Dumnezeu să vă primați sănătate și să vă păzească, să vă aibă în baza lui. Mulțumim. Că sunteți la volan și noi Irina des, nu des, dar captă timpul. Așa-i. E pe drum și Dumnezeu să vă aibă în pază și nevoastră. Da, domnul. O noapte mare fericit și sănătoasă. Și Mulțumim. numai sănătate vă doresc.